V-ați întrebat vreodată ce au în comun ChatGPT, Midjourney și absolut toate instrumentele AI care ne lasă cu gura căscată în ultima vreme? Ei bine, toate au pornit de la o singură idee, un fel de Big Bang al inteligenței artificiale care a avut loc în 2017 ascuns într-o lucrare de cercetare ce a schimbat pentru totdeauna felul în care mașinile înțeleg limba pe care o vorbim. Dar, serios acum, cum reușește un AI să prindă toate nuanțele, tot contextul din spatele cuvintelor noastre? Răspunsul, și asta e partea interesantă, nu e vreo magie. E de fapt o descoperire inginerească excepțională. Totul se leagă de o singură idee, una pe cât de elegantă, pe atât de puternică. O idee prezentată într-o lucrare din 2017 care, sincer, a dat totul peste cap. A schimbat complet regulile jocului în acest domeniu. Și iată! Asta e propoziția care a pornit totul. Pare tehnică, știu, dar e esențială. A fost publicată de Ashish Vaswani și echipa sa de la Google într-o lucrare cu un titlu aproape poetic, Attention is all you need. Și prin ea au introdus arhitectura numită Transformer. Haideți să vedem de ce a fost o adevărată bombă. Bun. Ca să înțelegem de ce ideea asta a fost un game changer, trebuie mai întâi să ne uităm la problema pe care a rezolvat-o, la limitarea fundamentală a modului în care AI-ul citea, și anume faptul că o făcea cuvânt cu cuvânt. Gândiți-vă la asta. Până în 2017, modelele AI, cele pe care le numim rețele neuronale recurente, sau pe scurt RNN-uri, procesau textul secvențial, adică citeau un cuvânt, se gândeau la el, apoi luau următorul cuvânt încercând să-și amintească ceva despre primul și tot așa. Un proces incredibil de lent și, sincer, foarte limitat. Și aici diferența devine foarte clară. Pe de o parte, metoda veche, secvențială, era lentă și, cel mai rău, avea o memorie de pește auriu. Uita începutul unei propoziții mai lungi până ajungea la final. Pe de altă parte, ideea nouă a transformatorului, procesare paralelă. Asta înseamnă viteză și mai ales înseamnă că modelul poate să vadă toată propoziția dintr-o dată, să înțeleagă tot contextul. Și iată ne ajungi la soluție, la ideea asta radicală, care a schimbat tot. Gata cu procesarea cuvintelor pe rând. Ideea a fost să le acordăm atenție tuturor în același timp. Conceptul ăsta cheie se numește auto-atenție sau self-attention. Acum modelul poate să se uite la fiecare cuvânt și să decidă cât de important e în raport cu toate celelalte cuvinte din propoziție. Și face asta dintr-o singură mișcare, simultan. Așa reușește să prindă contextul, legăturile dintre cuvinte, chiar și la distanțe mari. Ok, dar cum funcționează asta concret? Hai să folosim o analogie. Să ne imaginăm că fiecare cuvânt are o interogare. Asta e întrebarea lui, ce informații îmi trebuie de la celelalte cuvinte ca să-mi înțeleg rolul aici. Apoi, se uită la cheile celorlalte cuvinte, care sunt ca niște etichete. Când găsești potrivirile cele mai bune, extrage valoarea, adică sensul, de la acele cuvinte relevante. Bun, ideea asta e deja foarte tare, dar autorii nu s-au oprit aici. S-au gândit, ok, un mecanism de atenție e bun, dar ce ar fi dacă am avea mai multe? O întreagă echipă care lucrează în paralel pe aceeași propoziție. Și exact ideea asta de a folosi mai multe mecanisme de atenție stă la baza arhitecturii Transformer. Acum, hai să vedem cum se leagă toate piesele astea ca să obținem o înțelegere cu adevărat profundă a limbajului. Asta e ceea ce se numește atenție cu capete multiple sau multi-head attention. În lucrarea originală, de exemplu, au folosit 8 capete de atenție, care lucrau simultan și fiecare cap se specializa pe altceva. Unul devenea expert în gramatică, altul în legături de sens și așa la final modelul avea o viziune completă, mult mai bogată și mai nuanțată asupra textului. Ok, dar mai era o problemă de rezolvat. Dacă procesăm totul deodată, cum mai știe modelul ordinea cuvintelor? Aici intervine un truc super inteligent, codarea pozițională. Practic, folosind niște funcții matematice ingenioase, cercetătorii au injectat un fel de GPS pentru fiecare cuvânt. I-au dat o amprentă unică a poziției sale în propoziție. Așa, modelul știa ordinea, fără să mai fie nevoie să citească secvențial. Și aici e dovada, direct din lucrarea lor. Pentru autoatenție, efortul de calcul nu crește cu lungimea propoziției. Este constant, O de 1. La modelele vechi, în schimb, efortul creștea liniar cu fiecare cuvânt adăugat. Această diferență a fost cheia care a permis paralelizarea masivă, antrenarea pe seturi uriașe de date și viteza pe care o vedem azi. Bun, am înțeles mecanismul
Știm cum funcționează. Dar acum să vedem ce a însemnat asta în practică. Pentru că impactul nu a fost deloc doar teoretic. Rezultatele au fost imediate și absolut spectaculoase. Primul test pentru Transformer a fost traducerea automată și rezultatele au vorbit de la sine. Modelul a spulberat pur și simplu competiția, a depășit detașat cele mai bune modele de atunci, inclusiv modelul de la Google, GNMT. A stabilit un nou record, un nou standard de calitate. Mai exact, la traducerea din engleză în germană, Transformer a adus o îmbunătățire de peste 2 puncte pe scara Bleu. Scara asta Bleu măsoară în esență cât de aproape e o traducere a mașinii de una făcută de un om. Și un salt de 2 puncte în lumea asta e enorm. A stabilit un nivel de performanță complet nou. Și poate că asta e partea cea mai uimitoare. A obținut rezultate mai bune, fiind mult mai eficient. Uitați-vă la costul de antrenament. Transformer au avut nevoie de doar o fracțiune din puterea de calcul pe care o consumau modelele vechi. Și tocmai eficiența asta a deschis poarta către modelele gigantice pe care le avem azi. Deci, care e moștenirea acelei lucrări din 2017? E tot ce vedem în jur. Antrenament mai rapid, înțelegerea contextului pe fraze lungi, procesare paralelă, astea n-au fost doar niște simple îmbunătățiri. Au devenit fundația, pilonii pe care stă astăzi întreaga lume a inteligenței artificiale generative. La final, totul se reduce la o singură idee. O idee care pare simplă, dar care a fost profundă. Să renunți la vechiul mod de a citi, cuvânt cu cuvânt, și să te bazezi în totalitate pe atenție, pe a vedea totul deodată. Lucrarea Attention is all you need n-a fost doar un model mai bun. A fost o schimbare totală de perspectivă. O paradigmă nouă care nu doar că a deblocat viitorul, ci continuă să-l scrie, chiar acum, sub ochii noștri.